Bună ziua, fraților! Astăzi o să ne jucăm Make. Din păcate n-am putut să mă joc pe calculator pentru că, nu știu, calculatorul nu merge. Da, hai să lăsăm asta. Și trebuie să apăsăm pe ăsta că nu ne lasă să facem altceva, dar trebuie să dăm pe speak, că știm cu toții povestea. Și e logică povestea. În fine. Deci vă explic eu, dacă nu știți, trebuie să apăsăm pe calculatorul ăsta, să apăsăm pe butonul ăsta verde și uitați, trebuie să alegem una din cele trei variante. Dacă o alegeți pe asta, dați like. Dacă o alegeți pe asta, scrieți în comentarii ce ați vrea. Și dacă o vreți pe aia, dați subscribe. Eu merg pe metoda de subscribe. Și hai să mergem. Mamă, de când nu m-am mai jucat jocul ăsta. Și uitați, trebuie să apăsăm pe lift aici și o să ne ducă fix unde am ales. Nu, da. Și hai să vedem. Durează puțin. Deci asta e un fel de bedrooms, dacă nu înțelegeți. Și trebuie să colectăm, cum ar fi, uitați, chestia aia. Deci, uitați, trebuie să le colectăm, vedeți? Și trebuie să colectăm 6, sau nu știu, nu, cred că 3. 3, cred. Da, 3. Hai să mai căutăm din astea și suntem urmăriți de un monstru acum, da? Și noi trebuie să fugim de monstrul ăla, dar în același timp... uitați că ușa aia nu merge. Și trebuie să găsim niște modalități să luăm aceste chestii. Bine, aici nu sunt deschise ușile, nu știu de ce. E aici, e deschisă ușa. Să deschid ușa aici, poate găsesc și eu ceva. Am găsit. Avem puțin și trecem la nivelul 3. Cred că e aici. Cred că e aici. Nu, aici nu e nimic, e o cameră de... Dacă știi jocul ăla cu Jimmy, deci exact... Vedeți, ați văzut ce am văzut și eu? Ați văzut ce am văzut și eu? Nu, deci trebuie să vedeți ce am văzut și eu. Deci dați înapoi pe videoclip să vedeți ce am văzut și eu. Mam. Deci chiar era un fel de șarpe, ceva de gen. Uite, mă, frate, că acum nu mai e. Pe bune? Ok, bine, mi-a apărut o chestie, dar nu ne interesează. Nu, în camera asta mai a fost. Așa, unde eram, deci... dacă știi jocul ăla cu Jimmy, deci exact la fel e. Deci, dacă nu știți, ești urmărit pe unul numit Jimmy și trebuie să fugi de el. Și sunt tot așa un fel de camere și trebuie să vedem cum facem. Și nu știu, cred că o să ne jucăm și jocul ăla. Jocul cred că e gratis. În fine, nu știu de ce am deschis ușa, dar o las așa în caz de orice. Și... da, vreau să văd câte baterie mai am. Practic, mai am. What? Ok, bine. Deci, cred că mai avem și aici unul. Da, cum vă ziceam. Și ăsta cred că e ultimul și acum... Bine! Și acum ne ducem... Nu știu de ce am făcut asta. În fine. Și acum, uitați, ne ducem aici. În lift. Și cred că aia a fost. Nu, păi, am terminat. What? De ce nu merge, bro? Da, uitați acolo sus, ne trebuie 6, nu ne trebuie 3. Deci eu am 3 până acum. Nu, ne trebuie 6. Ce greu e. Nu, aici am mai verificat, aici e închis, aici e închis. Închis, e închis și aici, e închis și aici. Unde să fie? Oare la etaj acolo unde am văzut eu? Să mai fie unul? Nu știu. Mamă, uitați, vedeți?
Deci uitați-vă acolo. E ceva, deci. E un What? Ce e aia? Da, cred că asta e o capcană. Ia, să mergem. Ce se întâmplă? Nu se întâmplă nimic. Oh my god, deci uitați-vă cum e! Mamă, cum arată! Mamă, dar ce mânca, că te-ai îngreșat? Ok. Auzi, poți să pleci, te rog frumos? Pur și simplu, te rog, poți să pleci? Adică, pe bune, poți să pleci pur și simplu, adică am treabă acolo. Te rog, poți pleci? Nu poți? Bă, ăsta eu cred că s-a blocat aici. Bine, cred că ăsta s-a blocat aici. Ia, se dansează în fața lui. Eu cred că mai bine hai să plecăm, că nu cred că e bine să facem niciodată. Dar tot e blocat acolo. Dar oare ce fac? Așa. Ia. Deci, practic, nu are nimic. Adică e un om normal, e un om simplu. Bine, nu e om. Ia, hai să dansăm în fața lui. Ce să facem? Ia. Nu. Asta. Haha. Bă, nu mă prins. Da, ok, cred că... Chiar și așa dacă mă duc spre el, oare mor? Păi logic că mor, dar... Am văzut acolo un colectic, dar... Nu-l iau mai bine, că nu știu ce să fac. Să-l iau, mă duc? Am văzut acolo cutie, dacă știți. Dar nu pot să iau, că e ăla acolo, nu pot să mă duc. Nu știu, eu nu mă duc, eu mă duc înapoi în lift. Nu știu... Sau mă duc acolo, nu știu. Bă, eu încerc. Dacă nu merge, soarta, viața și destinul. Așa. Deci, mă duc spre ăsta. Te rog, poți să pleci? Oh my god, bă. Mamă, ce m-am speriat. Am crezut că muream. Ok, bine, și hai să ne întoarcem la baza noastră, să vedem ce mai alegem. Să vedem dacă... Ce alegem de data asta. Ce are, oare? De ce nu merge? Da, trebuia să... Deci, practic, trebuia să... Nu știu, trebuia să apăsăm pe ăla să vină. Nu, trebuie să ne ducem la calculatorul ăsta. Așa, și să... Ne uităm, nu știu. Da, ăla era skin-ul meu de pe Roblox, în fine. Și... Apăs exist. Ce să fac? Ce să văd aici? De ce nu merge? Da, mai sus. Bine. Și acum apăsăm aici, ia să vedem. Te rog, apare. Bine, și acum hai alegeți ce credeți voi. Ce vă place vouă. Așa. Deci dacă vreți la da subscribe. Dacă vreți, hai să zicem ăsta. Dați like. Ăla, da. Și ăla, dați comentariu. Eu din greșeală am apăsat pe ăla, deci scrieți voi în comentarii ce ați ales. Bine. Și acum iar ne ducem în lift. Liftul. Ok, bine, și acum, practic, ce trebuie să facem aici? Adică, iar trebuie să colectăm chestii sau... ce iarbă frumoasă. Bă, frate, m-a atacat cineva, mi-a luat damage. What? Bă, frate, cine mă atacă? Stai că mă duc în lift să mă uit în spate. What? Ce e aia? Ce este aia? Ce? Cum m-a omorât? Ok, practic, sunt înapoi în lift. Ok. Și ce ar trebui să fac? Să mor bacteria sau ce? M-a pus din nou aici? Ok. Ciudat. Bine, și...
De ce nu mă... iar trebuie să fac chestia aia, cred. Nu știu de ce tot mă pune să merg aici. Ce, să văd ăstea sau care-i faza? Bine. De că am pus pe ele, nu se mișcă. Dacă dau nici exit nu merge. What? Nici să sar! Nici exit! Uitați acolo că apăs! Da, și exitul ăla e mic, cât o furnică. Gata. Sau? Da, gata. Și acum trebuie să alegem. De ce nu merge? What? Ce trebuie să fac? Că doar... E merge? Da, mă, da. Bine, deci ce alegeți voi, da? Spuneți voi în comentarii, da? Așa. Eu o să-l aleg momentan pe ăla, pe subscribe, logic. Și hai. Deja știți care e fiecare joc. Adică, de exemplu, ăla era subscribe, ăla din mijloc era like și ăla era comentariu. În fine, hai să vedem ce urmează. What? Asta seamănă cu Backrooms, știți? Backrooms are mai multe nivele. Cred că asta face tot parte din Backrooms, dacă nu înșel. În fine. What? S-a părut mie sau am văzut eu ceva? Am văzut practic, deci dați înapoi videoclipa. Am văzut practic ceva negru. Dacă mă înțelegeți. Ia că mă duc înapoi. What? Dacă știți, să știți că aici e un om negru care umblă în venturi, așa am văzut acolo pe ilustrație. Pe calculatorul ăla care nu puteam eu să dau exit. Acolo îți explica ce face fiecare monstru. Și ce trebuie să faceți? Să colectezi sau ce? Deci e o masă întoarsă. Ok, și dat. Am dărâmat masa, ok. Săraca masă. Deci, practic, acum trebuie să găsesc două chestii. Săraca masă e moartă. Așa. Cred că trebuie să găsesc o carte și... Bă, frate, iar mi-a luat damage. Vedeți, e ceva negru. Nu știu, e cineva negru, că de aceea nu pot să văd eu, că e și întuneric, mai beznă pe aici. Nu văd mai nimic. Și vă mai zic încă o dată, chiar îmi pare rău că n-am putut să mă joc pe calculator. Nu știu ce s-a întâmplat. Dar nici liftul nu cred că merge, dar nu cred că merge. Nu merge. Așa. Să dăm și masa asta jos. Bă, frate, dar mi-a căzut masa aia în cap sau de ce mi-a luat damage? Că nu înțeleg. Ok, ciudat. Deci dacă vă uitați atent, se mișcă ecranul puțin. Deci dați înapoi pe videoclip foarte puțin. Să vedeți că la un moment dat mi se mișcă ecranul, da? Să vedeți. Ia uitați și acum s-a mișcat. Nu știu cum se mișcă, dar pur și simplu se mișcă, pur și simplu. Aiurea. Acum mă înșel și acum s-a mișcat. Nu știu, se mișcă într-una ecranul. Bă, dar unde-i cartea aia? Mă enervez. Da. Și... What? Mi-a dat crash. Și cam asta a fost. Sper că să apăsați și voi pe butonașul ăla de like și de subscribe. La revedere, v-am pupat. Pa, pa!